Bun, la un nou episod de... primul episod de pe canal. Astăzi ne jucăm Roblox, după cum puteți vedea, sunt la început, n-am nimic. Și da. Dar înainte de a începe acest episod, vă rog să dați un like, să scrieți în comentarii care este jocul vostru preferat și să vă abonați. Astăzi jucăm Brookhaven, cel mai popular. După cum știți, Brookhaven nu este chiar de normal. Am văzut destule secrete și da, vreau să vi le arăt și vouă. După cum puteți vedea, stați puțin, nu? Ok. Hai să vedem. Pe aici era o piscină și fix în piscină, să nu încercați. Dacă chiar vreți să știți, acest mit este adevărat, nu știu sigur dacă... este chiar adevărat, doar că am văzut și eu. Mi-a arătat un prieten de-al meu. Nu știu dacă sigur cum să intru. Așa. Așa, nu cum mai merge? Ia. Așa. Deci primul o să vi-l arăt eu acum. Momentan nu merge pentru mine. După cum știți, în această bancă există o ascunzătoare secretă. Nu știu dacă toți dintre voi știți, doar că o să vă arăt acum. Au scos-o. Da, cred că au scos-o. Hai să trecem la următorul mit. Aici am nevoie.
Deci mitul este adevărat. Chiar era. Acum hai să încercăm. Asta, aceasta. Să fiți la bancă. Ok, hai să ne luăm și noi ceva. Unde mă arăt sacul? Ok, aparent nu prea merge. Așa. Și următorul sunt două mituri la spital. Bine, chiar trei. După cum știți, s-a adăugat un update acum câteva luni în Brookhaven. Acum putem să construim portalul, doar că în următorul episod îl vom construi. În acest episod doar o să vă arăt aceste mituri. Nu luăm și noi ceva. Așa. Așa, hai să intrăm. Este un secret aici. Bine, chiar două, după cum puteți vedea. Vedeți aici? Mai este un secret și aici. Doar că trebuie să-l activezi. Mai este un secret și aici. Doar că... este un buton sub masă și cam atâta. Mai avem un secret, doar că nu e chiar aici. Tot la spital este, dar nu este aici. Aici sunt destule secrete. Mai este și un buton aici. Nu știu dacă îl puteți vedea. Trebuie să apăsați pe...
aceasta, vedeți, a luat foc. Mai este, doar că o să vă arăt eu acum cum că mai este un secret la țambar. Așa, hai să mergem la acel secret. Așa, mai este unul și la cimitir. Hai să vi arăt mai întâi pe cel de la de aici. Pe aici, pe undeva, trebuie să fie un mormânt. Cred că fix aici. Da. Da, sunul la maxim. De fapt, acum, hai să vă arăt cum se face. Salut, domnule! Așa, acesta a fost încă un secret. Și mai este unul, dacă nu fix aici. Hai să luăm trotineta de data asta. Vedeți așa? Vedeți? Acum mai sunt două secrete, nu doar unul. Unul este cam greu de făcut, pentru că trebuie să-l faci la 6 dimineața, până la 6 jumătate sau cam așa. Da, este cam greu de făcut. Mi-a luat 2 minute să-l fac. Uitați. Da, vedeți, trebuie să-l activez cu ceva, doar că nu mai țin minte. În al doilea episod o să facem portalul, pentru că acesta face parte din portal. Dar, da, hai să vă mai arăt încă un secret. Acestea sunt toate secretele pe care le știu eu. În persoană. Altele nu le țin minte. Era pui. Pe la benzinărie. O să doreze puțin. Așa. În partea aceasta. Și mai sunt încă două secrete, nu chiar la benzinărie. O să vi le arăt acum. Vedeți? Trebuie să nu te va lucruri. Power-on. Toate astea sunt permite. Și da. Cum acestea au fost unul dintre secretele acestea. Ce mai este unul la bibliotecă și unul la apartament. Dar mai întâi trebuie să luăm de la bibliotecă. Asta parte face parte din
construirea portalului, doar că vi o arăt și pe asta. O să vă arăt și pe asta. Pentru asta. Dentist, Starbuck. Vedeți? Dacă mă duceam acum la apartament și nu luam cartea aceasta, nu era niciun secret. Vouă vi se pare că este un apartament normal? Mie nu. E până la să aduci în duș. Și cam acestea au fost toate secretele. Pa. De moment nu prea. Asta a fost.